Fac acum suportul care fixează îngerașul pe vârful de brad. Pentru aceasta folosesc un inel de plastic. Este un inel pe care eu l-am luat de la capacul unei sticle de iaurt și care are diametru de 3 cm jumătate. El este suficient de mare în diametru, astfel încât să intre ușor pe vârful de brad, dar să și sprijine îngerașul pentru ca acesta să nu se încline. Suportul acesta vine prins pe sub fustița îngerașului, deci el nu se va vedea. Prin urmare, pentru lucrul lui o să folosesc un fir puțin mai gros. Eu folosesc un fir Flavia și o croșetă 2,5. Am prins firul undeva pe circumferința inelului și îmbrac acest inel în piciorușe scurte. Am grijă să prind și acest fir de capăt. Și merg așa pe toată circumferința până ajung de unde am plecat. Eu am numărat piciorușele, am aici 48 de piciorușe. Știu mai bine pentru că vreau să am un număr de piciorușe multiplu de 4. Închid acum acest rând cu picioruș alunecat și trec la următorul rând. Pe următorul rând voi face piciorușe lungi, adică piciorușe duble prelungite, despărțite cu 3 ochiuri de lanț. Piciorușele le fac din 4 în 4 piciorușe de pe inel. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș. Fac 3 ochiuri de lanț despărțitoare și acum mă duc în al patrulea picioruș, 1, 2, 3 aici, unde voi face un picioruș lung. Trei ochiuri de lanț, iar număr 1, 2, 3 în al patrulea, picioruș lung și merg așa pe tot rândul. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 aici. Și merg așa pe tot rândul. Am ajuns la capătul rândului, după acest picioruș fac 3 ochiuri de lanț, pe care le închei cu picioruș alunecat în primul picioruș lucrat, adică în a treia za a acestui lănțișor, aici. Picioruș alunecat. Următoarele rânduri sunt identice cu acesta și voi lucra atâtea rânduri cât consider eu că este necesar pentru acest suport. Undeva mai scurt decât fustița, ca aceasta să nu se vadă. Deci continui. 3 ochiuri de lanț plus 3 ochiuri de lanț despărțitoare. Mă duc aici pe primul picioruș și fac aici un picioruș lung. Trei ochiuri de lanț, mă duc la următorul picioruș și fac picioruș lung. 3 ochiuri de lanț și așa mai departe. Am lucrat așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rânduri de piciorușe lungi. Acum îi fac și o margine formată din piciorușe scurte pe toată circumferința. Haideți să facem. Aici, după ce am încheiat rândul cu picioruș alunecat, ridic un ochi de lanț și întorc lucru, pentru că aici sunt pe dosul lucrului și vreau ca aceste piciorușe să le lucrez pe fața lucrului. După ce am întors lucru, pe fiecare spațiu voi face 3 piciorușe scurte și un al patrulea pe piciorușul lung din rândul anterior. Mă duc pe următorul spațiu și fac chiar 3 piciorușe scurte un picioruș scurt pe piciorușul lung din rândul anterior și merg așa pe toată circumferința.
Fac acum ultimul spațiu. Și închei cu picioruș alunecat aici sub ochiul de lanț lucrat la început. Fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Puțin mai lung ca să-l pot pune în ac și să-l ascund pe dedesubt. Așa arată acest suport acum înainte de fixare. El are practic forma unui cilindru. Acum fac coronița îngerașului sau diademă. Pentru aceasta folosesc un anou. Este un inel mic folosit la perdele. El are diametru de 2,5 cm și folosesc tot firul auriu pe care l-am folosit la bordurare și croșeta 1,75. Pentru început voi îmbrăca acest anou în piciorușe scurte, prin firul, îl înod, că mi-e mai ușor și la lucru și se fixează el și mai bine. Am grijă să prind acest capăt în lucru acum când lucrez piciorușele scurte și încep prin a face piciorușe scurte pe toată circumferința acestui inel, unul lângă altul, astfel încât această parte albă de plastic să nu se vadă. Eu o să număr aceste piciorușe pentru că vreau să am un multiplu de 3 piciorușe atunci când ajung la capăt. Până aici am făcut 27 de piciorușe și consider că încă 3 îmi îmbracă mie foarte bine acest inel. Deci fac acum 28, 29 și 30. Adică multiplu de 3. Și așa arată acest inel acum îmbrăcat. L-am îmbrăcat în 30 de piciorușe. Închid acum rândul cu picioruș scurt în primul picioruș lucrat. Aici. Voi face bride de câte 3 ochiuri de lans prinse cu picioruș scurt pe acest inel din 3 în 3 piciorușe. Prin urmare, ridic 3 ochiuri de lanț și număr 1, 2, 3. Aici voi prinde această bridă. 1, 2, 3 ochiuri de lanț și număr 3 piciorușe, 1, 2, 3 aici și prind următoarea bridă. Merg așa pe toată circumferința. Aceasta este ultima bridă pe care o închei pe prima bridă cu picioruș scurt. Acum, pe fiecare bridă voi face un picioruș scurt, un picioruș lung și încă un picioruș scurt. Deci primul picioruș scurt l-am făcut, fac acum un picioruș lung și încă un picioruș scurt. Mă duc pe următoarea bridă și fac la fel. Un picioruș scurt, un picioruș lung și tot aici încă un picioruș scurt. Continui să lucrez așa pe fiecare bridă. Am ajuns la capătul rândului, am îmbrăcat și ultima bridă și acum închei rândul cu picioruș alunecat în piciorușul scurt de la prima bridă. Aici. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Puțin mai lung pentru că îl voi ascunde pe dedesubt cu acul. Așa arată această coroniță acum înainte de fixare. Acum vreau să împodobesc rochia îngerașului cu o crăciuniță sau steluță, cum considerați dumneavoastră. În opinia mea este o crăciuniță. Pe aceasta o fac așa. Fac un cerculeț format din 5 ochiuri de lanț. Unu, 2, 3, 4, 5. Închid cerculețul aici în prima za cu picioruș alunecat
Și acum în interiorul acestui cerculeț voi face 6 piciorușe duble despărțite cu câte un ochi de lanț. Pentru început ridic 2 ochiuri de lanț care țin locul unui prim picioruș, fac un ochi de lanț despărțitor și acum mă duc aici în interiorul cerculețului și fac un picioruș dublu, ochi de lanț, am grijă să prind și acest fir de capăt, picioruș dublu, ochi de lanț, picioruș dublu, ochi de lanț și așa de 6 ori. Ochi de lanț, și am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe. Deci acum închei rândul. Închei aici, pe primul spațiu al acestui rând, cu picioruș scurt. Acum, pe fiecare spațiu voi face câte un vârf, câte o petală a crăciuniței. Pentru aceasta ridic 2 ochiuri de lanț, mă duc tot aici pe primul spațiu și fac un picioruș dublu prelungit neterminat. Adică dau o dată după croșetă, trag o dată prin primul fir după croșetă, după aceea prin următoarele 2 și ultimile 2 le închid împreună. Acum, în vârful acestei petale fac un picou format din 3 ochiuri de lanț. Deci fac 3 ochiuri de lanț pe care le închid aici, în vârful piciorușului acesta lung neterminat, cu picioruș alunecat. Acum fac 3 ochiuri de lanț cu care cobor tot în spațiul acesta în care am făcut piciorușele, aici. Și închid și aici cu picioruș alunecat. Trec pe următorul spațiu cu un picioruș scurt, fac 2 ochiuri de lanț, pe același spațiu un picioruș lung, neterminat, închid ochiurile după croșetă, 3 ochiuri de lanț, adică un picou, pe care îl închid aici în vârf cu picioruș alunecat. Cobor cu 3 ochiuri de lanț și închid petala cu picioruș alunecat în același spațiu. Mă duc pe următorul spațiu, picioruș scurt și reiau aceste petale de 6 ori. Am făcut 5 petale, o fac și pe cea de-a 6. Deci intru pe ultimul spațiu cu un picioruș scurt, fac 2 ochiuri de lanț, fac un picioruș lung neterminat, îl închid, fac picoul, 3 ochiuri de lanț și picioruș alunecat aici pe vârful piciorușului de mijloc, cobor cu 3 ochiuri de lanț și închid tot pe acest spațiu cu picioruș alunecat. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Îl tai puțin mai lung să-l pot trece prin ac și să îl ascund pe dedesubt. Acum firul acesta de început o să-l tai pentru că pe el l-am prins pe cerculeț suficient și pe acesta îl ascund cu acul pe dosul floricelei. Așa arată această floricică înainte de fixare. Apoi ea se va îndrepta, se va întinde frumos și va arăta mult mai frumos. O să-i atașez îngerașului și un șnur făcut tot din fir auriu. Acest șnur are o lungime de 44 de centimetri. Mie mi se pare puțin cam lung, deci ar fi bine să-l facem undeva la 38-40 de centimetri. Modul de lucru al acestui tip de șnur l-am arătat într-un alt tutorial și acesta se numește șnur sau șiret croșetat, varianta a doua. Vă las linkul în descriere. Acest șnur l-am trecut printr-un ac, un ac cu urechea mare, astfel încât o să trec ușor acest șnur prin el și îl voi atașa la fustă. Vreau ca acest șnur să-l leg printr-o fundiță pe care o voi atașa în fața îngerașului. Deci aceasta e fața și fundița să vină la mijloc,
Mă voi duce nu pe rândul acesta de piciorușe imediat de sub bordură, că aici bordura mi acoperă acest rând, aici pe rândul imediat următor. Centrul este acesta. Plec de lângă centru și însăilez acest șnur pe fiecare picioruș. Aici, la nervură, aceasta o sar, ea trebuie să rămână în afară pentru că aici intenționez să fac un pliu al rochiei. Și merg la fel în continuare pe fiecare picioruș, iar aici când ajung la vârful motivului, la aceste două piciorușe, pe acestea le sar. Mă duc în următorul picioruș, însăilez, am ajuns la nervura și trag firul. Merg în continuare. Aici le-am pe cele două grupate, le sar, ajung aici, nervura o las în afară și am ajuns până la vârful motivului din mijloc. Caut să trag șnurul prin fustiță, astfel încât capetele libere să fie aproximativ egale. Așa. Acest șnur îl înnot când așez îngerașul pe suport, înainte de fixare.